Vrei un covric? Vrea Luca un covric? Primește Luca un covric dacă vrea. Primește mai mulți covrici. Pune aici. Ce e, Luca? Vrea Luca covrigul? Ce acolo, mami? Citești ce scrie pe ei. Luca! Vrei covric? Da. Vrei? Acum vrei și apă cu covric, da. Păi, mi se pare normal. Da, normal. Poate sunt Vrei săraci. puțin să ronțai? Vrei să te? Nu vrea să rențe. Băi, ronțăilă! Oh, Ce jucărie frumoasă avem! Ce jucărie ai tu aici? Așa, bagă mâna în pungă. Luca! Bagă mânuța în pungă. Hei, Luca! Alina, Luca! dă-i covrigul, Alina, să vezi ce face cu el. Aici! Nu vede. Ce faci? Nu mă Hai, refer la salut! mâncat sau la băgat în gură. Hai, Asta salut! reacționează. Uite, covricel. Ce fost acolo? Covrig? Mă, nu mai poți de somn, uite ce ochi are săracul. Avem covrig? Ai băgat mânuța în plasă? Oh, că atâta joacă a venit și somnul. Acum să-l vezi că pică pe aici. Da, da, nu vezi sărac cât de energic. Hei, Luca, asta nu facem, să știi.